Hai să-ți dau un pont cum să rezolvi sângerările gingivale până ajungi la un cabinet stomatologic. Seara, după periajul normal cu pastă și cu perie de dinți, ar fi bine să faci periajul cu apă oxigenată. Ce înseamnă periaj cu apă oxigenată? Dai fugă la farmacie, iei o sticlă cu apă oxigenată, pui un pic de apă oxigenată în căpăcelul sticluței, peria de dinți curată, o pui în căpăcelul cu apă oxigenată și începi să faci periajul corect de la gingii spre dinți. După 2-3 dinți periați cu periuța cu apă oxigenată, mai scufunzi încă o dată periuța în apă oxigenată din capac, astfel încât tot din 3 în 3 dinți, apa oxigenată de pe periuță se reînnoiește. Atenție, nu înghiți apa oxigenată. Apa oxigenată ajută să scoată din pungile parodontare resturile de bacterii și să ajute la oprirea sângerării. Nu te culca pe ureche. Ăsta este un tratament de urgență acasă. Fă-ți un control stomatologic și vezi dacă ai sau nu poală parodontală. Nu uita de un follow și lasă-mi în comentarii tu cum te speli pe dinți. Ai link în bio cu datele de contact. Sunt Mara Câmpianu, medic stomatolog la Maradent, din Cluj-Napoca. Noi dăruim zâmbete. Voi ce dăruiți?